cineva a făcut caca. Șopârlici. Nu știu șopârlici. Asta e tineră. Asta e tiner. Dar e băiat. Și asta este tată. Și asta e sălcinată. Dă-te puțin. Le dau unde vreau. Până lângă gata. Așa. Gata, s-a scurs deja. E băiat? E băiatul care nu mușcă, nu? Asta n-am Stai, văzut de vreau să-mi iau rămas bun de la el, că îmi place de el. De fapt îi dau drumul ultimul. Așa. Asta. Îi dau drumul. Pune mai încolo. E lângă gard acum. Uite. Așa. Pune și ouă. Mie îmi place de băiat. Da, era cel mai blând. Da, e cel mai bun. Îmi place de el. Da, așa este. Nu pot